Ce gând ai tu pentru clienții tăi pe care i-ai servit deja? Și dăm te rog frumos, și un gând pentru clienții tăi viitori. Pentru clienții care deja au apelat la serviciile mele, nu pot decât să le fiu recunoscătoare că au avut curajul să adopte și altceva, să aibă deschiderea, să investească și în alte tipuri de metode de a lucra cu angajații. Și vreau să spun că poate primii clienți nu au beneficiat de ceea ce pot să ofer eu acum, când am trecut prin niște alte formări și pe care le am încă în curs, în care am învățat niște lucruri de te doare capul de extraordinar de faine ce sunt. Deci, cine vine de acum acolo are și mai mult de câștigat, tocmai din această perspectivă. Și ce să le pot spune? Că până nu încerci ceva, nu poți să știi, dar care este riscul, ce au de pierdut, ce poți să pierzi dacă adopți ceva care de la bun început are ca obiectiv dezvoltarea a unei competențe sau a altea pe care tu deja simți că în compania ta ai avea nevoie să o ai mai mult, sau poate să dezvolți pentru viitor ceva, ai niște proiecte și simți că în piață nu găsești prea multe opțiuni, ai nevoie la oamenii tăi să pui în evidență, în valoare niște elemente de potențial, să le prelucrezi și să servească business-ului. Pentru că nu pot să spun că nu are legătură cu performanța finală, ceea ce dezvoltă oamenii ca și competențe individuale. Da? Pentru că dacă asculți mai bine un client și ești din vânzări, are impact. Ai de câștigat, clar. Da. Dacă ești dintr-un job în care ai nevoie de colaborare, iarăși ai de câștigat ca individ și ca echipă și companie. Dacă ai nevoie de atenție și de concentrare pe termen lung, da? Pentru că și despre asta este vorba în jocurile cu muzică și mișcare, și acolo ai de câștigat, să ai reziliență, să nu îți fugă mintea în 7 direcții în 3 secunde. Să poți să stai pe același task măcar 15 minute nu e puțin lucru în zilele noastre. Și atunci zic că aceste jocuri și aceste competențe care rezultă, care sunt antrenate, se pot reflecta în performanță. Bineînțeles că nu pot să vin acum cu cele spun, ok, dacă faci un atelier sau un program cu mine o să-ți crească performanța echipei sau business-ului cu nu știu cât la sută. Ar fi o ipocrizie să vin cu asemenea cifre, dar ele lucrează în structura omului și duc la rezultate. De asta sunt eu ferm convins.